Ați văzut prea bine că la consultații doctorii te întreabă despre emanații. Vor să știe totul, abundență, faze. Unii le zic vânturi, alții le zic gaze. Dar să nu vă mire dacă medicina studiază astăzi foarte mult bășina, fiindcă biologic pentru tut se flar ar băși un lucru foarte necesar. Toată lumea beșe, asta e axioma. Nu interesează sunet sau aroma. În privința asta toți suntem la fel. Floarea nobilimii, preoți, prinți, prințe, papa de la Roma beșe și iar beșe. Însă o chestiune preduie înțeleasă: fiecare beșe, dar la el acasă. La el acasă. Fără martor merge tare sau încet. Nimeni nu-ți dictează să te bești discret. Vrei rafale scurte sau pe lung să sune, treaba ta, ești liber, poți să faci și spume. Și chiar dacă nimeni nu stă împrejur, poți să bești și în lege până pici în cur. Eticheta cere însă să fii pudic. Bunul simț pretinde să nu bești în public. Ce-ar fi bună oare sau specutare, că a bășit în public doamna nu știu care, sau că domnișoara profesoara X s-a bășit în clasă ieri la 9 fix. Cum ar fi privite sau calificate? Ar mai fi prestigiu, autoritate. Cine le-ar mai crede? Ființe grasioase ar fi socotite niște bășinoase. Dar mă întorc acum iar la medicină, să-ți riști sănătatea pentru o bășină. Să nu o lași să iasă dacă ești în public, fiindcă eticheta cere să fii pudic. În privința asta sunt păreri mai multe. Cine ar sta pe toate să le mai asculte? Astfel după unii că o să beși oricât, dar să știi la vreme să le strângi de gât. Poți să fii același om cu demnitate, de le dai tăcut drumul libertate. Asta e o părere, una dintr-o mie, dar morala spune că ipocrizie. Ce deosebire între om și cal ar mai fi atunci sub aspect moral, când te arăți în lume demn, gras și frumos, iar realitate ești un bășinos. Câți nu sunt din ăștia care bești de zor, parcă știi vreodată ce-i la curul lor. Dar rămâne lege că e indecent să slobozi la gaze pe eșapament. Fie cu morala nu te poți certa, dar mai vine gazul fără voia ta. Șuieră și geme cu prelung ecou, iar tu ai neșansa să fii la birou. În astfel de cazuri spune ce te faci, să recurgi la scuze sau să te prefaci. Din experiență eu vă spun cinstit că nici când în viață nu am îndrăznit să recurg la scuze, ar fi fost mai rău. Să roșească lumea toată în jurul meu. Am târșit un scaun, am făcut ceva ca să nu se creadă că am bășit cumva. Și oricât s-ar spune că sunt ipocrit, s-au făcut și alții că n-au auzit. Chiar și îndrăgostiții când admiră luna, cu sau fără voie scapă câte una. Dar cotul se seacă bine regizată, sau cu o melodie mai pe nas cântată, fac să se ascundă tota poezie. Chiar și nedorită scurta gălăgie ce-a trecut prin mațe și s-a dus în vânt, și care ne încurcă viața pe pământ. Dar astfel de cazuri când ipocrizia e asociată chiar cu poezie, crime moraliștii noștri le socot, căci morala și bagă nasul peste tot. În final tot omul se întreabă trist, să asculți de medic sau de moralist. Și mai e un lucru fără vorbă multă: ce te faci cu curul dacă nu te ascultă?